Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie ascendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, Da, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea blândă și cătifelată te aduce într-o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă.
3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Acum, număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești acest spațiu? Vibrează. Vibrează cum se vede apa când vibrează Mhm, la mhm, suprafață. mhm. Bine. Ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3 și la 3 urcăm într-un spațiu care corespunde necesităților sesiunii de astăzi. 1, 2 și 3. Da, Acum, e tot vibrație de nivel nou. Elena, voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de rugăciune. 1, 2 și 3. Elena, ce se întâmplă? E energie grea. Energie grea. Da. Mă scuz, dar Nu, nu este. este necesară Am această... intrat, am intrat Mhm, în energia da. rugăciunilor. E ca un con negru de jos, este o energie neagră, e un con și se desface la suprafață ca o cupolă. Asta e imaginea care mi-a apărut în față. Dar ce simți când auzi cuvântul rugăciune? Se blochează gâtul. Încearcă să se blocheze gâtul, schimbă frecvența, vrea să schimbe frecvența vibrației, ceea ce sunt eu, cu ceea ce ce se vrea implementat Mhm, prin, prin rugăciune. mhm. Unde te duce cu gândul, prima amintire legată de rugăciune? Nu sunt pe Terra. Ești, Da, într-o planetă care a explodat. Ceream ajutorul. este o stare diferită de ceea ce este pe Terra. Da, e o stare mult mai joasă, e o stare care uh, cer ajutorul Mhm. și Un ca nivel o de rugăminte, da, disperare. disperare și rugăminte, să
fiu salvată sau și să fim mai mulți, suntem mai mulți salvați. În ce moment al vieții te-ai simțit cel mai auzit când te-ai rugat? Din viața asta, rugăciunile pentru mine n-au avut efect în viața de aici. Dar Uh, dacă N-am făcut o rugăciune, n-am. Um, deci, în momentul când mă văd când fac o rugăciune sau când recit ceva ca o mantră, nu cred în ele. Mhm. Nu sunt legată la ele. Adică e ceva ce simt că nu corespund aici în viața asta. Și nu-mi sună bine. În interiorul meu nu-mi sună bine. Adică e ceva o disonanță între rugăciune și ceea ce sunt că sunt eu. Nu te reprezintă, da? Da, Mm. da. Dar cui îți adresezi când șoptești o rugăciune profundă? Suși cuvântul rugăciune este de a te ruga de cineva sau ceva. Eu Dar nu, eu nu mhm, mă mai rog, adică între a fi, eu sunt și rugăciune, îmi creează ca o iritație mhm. în corpul fizic. Nu mm, îmi distorsionează câmpul energetic, adică e ca și cum înțeapă. Esența ta nu-l acceptă Nu, nici cuvântul, nici nici, cuvânt. nici energia. Mhm. Bine. Irită tare, Mhm. mă deranjează. Da, Ce este în esența lui cea mai pur? Un act de rugăciune. aici sunt mai multe. Rugăciunea care îți este impusă în sistemul karmic și este o vibrație care te duce spre cineva sau ceva. Energia ta iese în afară. A ruga pe cineva de ceva în colaborare cu alt, altă ființă, alt suflet, deja este o energie între ei care se formează. Văd două energii care conlucrează împreună ca o înțelegere. Și de aici în sus, ruga. Are ceva comun cu cuvântul rug? Da, așa și ruga, mi se formează ca o energie albă închisă. Deci, energia albă tulbure, deci nu e energia albă a conștiinței și a sinelui. E energie tulbure care te închide în ceva și merge spre o direcție. Uh, Nu este ca globurară care are acces la tot. Merge către o direcție. Asta e ca ultimă fază. Și de aici în sus nu mai este rugă, deja este conștiința interioară. Eu sunt, nu mai este rugă. Deci cea Mhm. energia liberă. Și ruga.
are legătură aici sus cu New Age-ul. Sunt formele astea un pic mai rafinate, care nu, nu o simți atât de grea. Sunt anumite, Mascate, da, mascate, da. machiate. Da, cuvintele nu sunt așa de grele, sunt rafinate, sunt fine, le simți ca o energie care, Cuvinte dulci. da, care îți dă o iluzie de liniște, de frumos, de alb, de așa, dar te duce pe un tunel, e un tunel lung asta văd la rugă. Un tunel care te îndreaptă. Da, da, ca un portal. Și m-a dus mai departe. Uh, la capăt e un hău, adică te duce în jos, ca un foc. În interior e ca o prăpastie. Când oamenii se roagă, către ce entitate sau către ce principiu se îndreaptă cu adevărat? Sunt multe entități. Deci depinde de rugăciuni. Fiecare rugăciune merge către o entitate. Un sistem religios. Uh, Dependență de nivel, de da, sistemul de credințe, nu? da. Sunt credințele care te duce. Se duc către o entitate. Uh, da, rugăciuni creștine, rugăciuni care sunt în către Allah, văd, către draconieni, rugăciuni care merg către astea cu mama, care către mantide, care au legătură și cu creștinismul și cu mai multe religii. Rugăciuni care sunt dure de blestem, care merg direct la draconieni, la Zeta și la Lux. Aici văd că bulversează mentalul, îl zăpăcesc. Rugăciuni cu, mai sunt combinate, le văd aici, cu, cu anumite, cum se zice, droguri, dar nu droguri astea care mm, stimulează anumite Centre. centre din creier, fumigene luate ca și poțiuni. Sunt mai multe. Sunt făcute combinate aici. Aici distorsionează, deci distorsionează foarte mult. E stare, așa vine, stare de conștiință modificată, care pleci cu totul. Și da, o face tot prin sistem de rugăciuni. Așa, mai Adică îți acolo face ești, puntea directă, da, ești prins direct. conjurând conștiința sau logica Da, sau da, pleci cu totul. Îți modifică te creierul, deschizi total, da? da, îți modifică creierul. Și aici deja e ca o posesiune. Văd rugăciunile astea. Sunt, acum m-a dus către călugării din munți. Mai multe în văd zona Himalaya, sunt portaluri drepte, albe, deschise. Astea sunt către zeii vechi din, cum zice, din
care au venit din Lira înainte de Anunnaki. Aștia au portalele galbene și se strânge și foarte mult se strâng în Shambhala. Mai sunt rugăciunile călugărilor din creștinism care formează, care se duc direct văd în nave, în așa zis raiuri, dar astea sunt nave formate unde sunt sufletele duse. Rugăciunile astea se duc și încarcă cu toată energia oamenilor, așa zis raiul lor, dar este navă. Ce văd acum? Stații de alimentare, nu? Da, da. Și din asta se formează iluzia în care se duce Mhm. sufletul și vede iarbă verde, tot felul de imagini coroane cu flori, portaluri cu flori, sunt stații. Așa zis, cum zic ei, stații de vindecare, da, și raiuri, pe toate nivelele. Mai sunt entități mai mici, rugăciuni, care stau în locuri care nu se duce energia în sus sau undeva. Se formează în locul respectiv și distorsionează câmpul, toate, dar aici rămâne în loc și distorsionează câmpul terei. Terei și entitatea respectivă trăiește. E un pic asemănătoare sau diferită cu orașele, dar acolo sunt triburile astea sunt la animalele astea. Deci ce văd? Animalul respectiv a fost un animal străvechi care are amprenta energetică pe sol și în interior. Uh, Sufletele sunt legate de amprenta asta energetică și fac ca o rugăciune și distorsionează și spiritul, eu văd că e un spirit și nu numai spirite, văd că sunt și uh, conștiințe, rămâne în locul respectiv și se formează ca un egregor. Elena, creștinii se roagă în fața unei icoane. Toate icoanele au chipuri ale celor care au trecut dincolo. Ce reprezintă aceste chipuri? Chipurile duce către o... Deci sunt două aspecte aici. Sunt portale care duce către entitate. Sunt sfinții care au fost la un moment dat suflete care au fost mari și s-au spart în totalitate și bucățile lor sunt folosite. Se simte ca o energie, dar sunt băgate în, chiar și în tablouri. Sunt încărcate. De aia percepția e că sunt vii, icoanele dintre ele. Este o, nu un aspect, așa zis aspect, o bucățică mică din sfântul respectiv, din partea sufletului respectiv este acolo. Deci este miliarde de bucăți. Aspectul Dacă, ăsta și rugăciunea
când se face către el, se duce către entitatea din spate, indiferent că văd că e mantidă, că e draconian, că e reptilă, că este, că nu, nu este numai AV. Este un conglomerat. Șeful este așa zis Iacve, dar fiecare și-au energiile lor. Și acolo se duce, da. Adică dacă am putea vedea dincolo de vopsea, de pânză sau de lemnul, cine stă în spatele icoanei? Halul respectiv care duce către o entitate. Deci fie reprezentația, că sunt reprezentația cu, mi-au venit trei imagini, reprezentația mama și cu fiul, uh, sunt două aspecte, sunt mantidele și este reptila care este gestantă permanent, care este subteraș, în interiorul terei, care o numesc Gea, dar de fapt ea nu se numește Gea și a luat numele de Gea. Face o combinație între Terra și e un nume combinat care are acces, dar ea nu are numele ăsta. Mantidele, mai e Sfântul, așa zis Vasile, care are legătură cu draconieni. Este o luptă între draconieni și reptile. Aici, un război între ele de teritorii. Fiindcă unii sunt deasupra și mai ales draconienii sunt în interiorul pământului. Și, și dragoni. Da, a fost lupta spiritul dragonilor care l-au închis. Mai sunt spiritele dragonilor care sunt închise de ei. Să zic că o icoană este o poartă sau un Da, ecran. da, da, și este și o informație dacă ajungi, uite, aici nu la la icoana lui Vasile, acum am decodat informația că de fapt sunt spiritul este spiritul dragonilor care sunt prinși de ei și folosiți pe Terra. Este fals că deci ce, ce minciună uh, că învingi de la Sfântul Vasile sunt, cum se zice, sunt că te Rugăciunile da, câte sunt că, Sfântul da, Vasile, da, că te desfaci cât te desfaci de farmece, da, de farmece, de demon de ăsta, dar de fapt ei au închis spiritul dragonilor. Deci și toată energia se duce și se închide spiritul dragonilor să folosească Terra. De fapt ei au rămas ca ființe mari, le văd pe Terra. Uh, cu ADN-ul cu totul și își pot forma spiritul lor închis și își pot forma, au baze și toate astea. cine a decis că aceste chipuri particulare merită să fie reprezentate în spații sacre? Păi este ceea ce recunoaște un uman. Este legat de Pe programele și, perceperile da, lui, da? da, percepțiile lui. Și atunci nu devine conștient de el, adică se uită în exterior, pe experiențele lor, pe ceea ce înregistra mintea, ce programe ale, nu merge în interior. Și mai este, vai, rugăciunea inimii, acum mi-a venit. Deschide portal direct de la inimă, de la nivelul sufletului, sparge protecția inimii, să duce în tot felul este în toate sistemele. E cea mai puternică, uh, așa zis puternică, adică desface protecția
zonei unde este concentrată energia sufletului și se duce cea mai pură energie care se duce la entități. Cu astea ei se hrănesc ei, entitățile. Adică, ca să mai pun o întrebare, care a fost intenția primordială? Orientare, comemorare sau control? Toate, Toate. toate, fiindcă în momentul când au creat rase, le-au creat să le fie obediente, slugi, să le folosească, să pună programele în mental, în sistemele lor de gândire și uh, de, de a experimenta, să meargă către ei. Și au creat corpuri, normal, cu ADN-uri originale ca să intre ființele, așa zis partea subliminală, să intre în corpul, să recunoască ceva. Chiar și Toate. dacă este evident, o să pun întrebarea. În momentul rugăciunii se primește energie sau se emană? Se și primește, să și emană. Se emană o energie. Eu vorbesc de ființe, că sunt și cei văd carcasele goale care formează egregorii. Să Mhm, atragă cât mai mult acolo. Este doar uh, știi cum sunt mantrele, rostite așa permanent, te formează în energetic, în eter, formează energia respectivă, mhm, să mhm. atragă sufletele. Și că e vibrația sunetului și a cuvântului care creează o anumită energie și sufletele dau energie de vibrație înaltă și primesc o energie combinată la ce au fost, cum să zic, induse să, să se roage. Că e, de fapt, e și o inducere, fiindcă este sistemul karmatic și se roagă. Și inducerea se face foarte mult prin carcasele goale. Deci în jurul lor sunt multe carcase goale care sunt programatori în toate religiile și sistemele și atunci formează în eter prin energia cuvântului și a sunetului și sufletele se duc către ceva anume, ce recunosc. Că sunt particele care recunosc și atunci sunt atrase. Mai ales dacă nu au un nivel de conștientizare foarte mm, bine, foarte bun sau nu găsesc cuvântul aici. Să nu fie păcălite. Da, Unde se duce energia emoțională și intențională a rugăciunii oamenilor? spre creație ceea ce vor să creeze entitățile. Ceea ce au ei în universul ăsta. Toată creația, inteligența artificială, tehnologie, ele cam cum se înmulțesc și se divizează, unele se înmulțesc, altele se divizează, acolo se duce, fiindcă energia emoțională e modulată. De dualitate. Mhm. E modulată din energia pură pe o energie emoțională de la frică, la tristețe, prin astea le modulează, fiindcă când se roagă, au o anumită stare de asta li se induce. Și au o anumită stare. Când ai tristețe, te rogi într-un fel, când ai furie, te rogi în alt fel.
Deci prin asta, prin modularea asta, ei își creează energie interdimensională, adică e o energie care traversează spațiile și timpurile. Dacă primesc energie, de la ce sursă provine această energie? De la entitatea care s-a rugat. Îi materializează și o ajută în eteric să își îndeplinească dorința, că de fapt rugăciunile sunt dorințe. Dorințe care sunt implementate prin karma care i-au dat-o, sunt anumite dorințe și prin dorința respectivă se roagă către entitate, el dă energia lui pură ca suflet și ca spirit și ca energie de conștiință, inclusiv informație se duce o ființă întreagă, are conștiința informației și de acolo și fură, prin rugăciunile astea, fură informația, nu decodează, fură informația experimentării ființei respective. Deci sunt niște tertipuri de... Deci o minte normală nu... Nici prin Nici prin toate, o minte normală nu concepe așa ceva. Poate rugăciunea să fie ca un fir telefonic care către o conștiință colectivă? Da, este. Este, în primul rând, că se duce și către, este când se leagă la o, așa zis, la un sistem religios, orice. În primul rând este în conștiința colectivă, are tot timpul acolo că sunt niște reguli, niște sisteme, așa se leagă la egregorul respectiv și este directă prin rugăciune și prin ceea ce face, tehnicile care le facă sunt și rugăciuni și tehnici, directă. Și egregorul că este în sistemul respectiv. Ce legătură există între cuvintele rostite și vibrația internă a celui care se roagă? Diferită mult. De aia creează emoția, de aia creează emoția joasă sau respectivă ca să poată să moduleze. Altfel nu face legătura între, nu poate să deschidă, uh, să spargă energetic câmpul. Și așa că formează din minte și emoție respectivă. Trist, eu zic tristețe, că tristețea Da. este cea mai recunoscută. Ele sunt mai multe. Și furia, că asta este și frica. Frica este prima. Sunt trei energii diferite și nu poate să spargă câmpul energetic. Și de aia e corpul uman cu programele făcute de pot să programeze. Vorbesc de aici, de pe Terra. Să-l programeze prin sistem. Fiin, Ființa respectivă, sufletul respectiv a intrat în sistem karmic și își ia niște corpuri și experiență specifică. Și atunci modulează pe dorințe și pe emoția negativă, sparge câmpul energetic, nu e vorba de corp, prin corp sparge, prin distorsiunea corpului, o sparge câmpul energetic și asta și atunci transferă energia prin portalul respectiv. E ca un portal modulat pe vibrație.
Cum se mod... ca, Mhm. ca o, știi cum, să leagă, știi, clonele sau roboții au supapa aia pe corp, într-o parte sau alta. Da, Cum se modifică câmpul energetic când este o rugăciune profundă? se murdărește, ajunge la vibrația respectivă. Deci eu așa îl văd că se murdărește. Bine, în funcție și de rugăciune, că sunt pe diferite nivele, dar tot așa se murdărește. Adică se încarcă cu vibrația respectivă. E modulat pe vibrația respectivă și uh, urmează experiența și să formează programele în mental în funcție de rugăciunea respectivă, mai ales dacă e spusă tot timpul. Și atunci deja e legătura directă cu entitatea, cu sistemul egregor, deci e neîntreruptă. Adică cei care nu se roagă și au întrerupt mai rup legăturile. Aici când o face permanent, deja corpul energetic e la fel ca și egregorul sau entitatea. Care este sunetul interior care te sincronizează cu totalitatea? Cu care totalitatea din Matrix, Mm, că eu văd da, totalitatea de aici este mău, mm, și știi ce reprezintă durerea și suferința? Mm, și cerutul de ajutor este o incapacitate de a, așa se creează incapacitatea de a putea face ceva. ești nimic. Da, Dar ce înseamnă să rezonezi cu sursa primordială? aici sunt alte informații, alte energii, alte deja e lumină puternică, sunt unde și culori vibraționale și sunete vibraționale. Unda, culoarea și sunetul este diferit. Și aș putea spune că da, deci este culoarea, unda care merge și este sunetul. Și când intră, sparge pur și simplu toată sunetul ăsta de vaietă. Că măul ăsta care e ca un vaet și sparge în corp totul și personal simt la nivelul pielii cum mici, uh, cum să le explic, ca artificiile, Mhm. că pe tot nivelul Scânteie. pielii, da, mici scânteiuțe. Dar nu, da, dar le simt um, la terminația nervilor cum se bubuie ceva, păcăne ceva. Și pe ceacre le, le, ca și cum scoate toată energia și mai ales vaietul ăla din gât, uh,
că prin asta rugăciunea este prin energia sunetului. Și aici sparge mult, sparge mult. E ca și cum intră în interior și e și o conștientizare, o face lent. Nu o face dintr-o dată, nu rezistă corpul. Și o face lent și în momentul când s-a așezat energia, culoare, vibrație, sunet, uh, s-a echilibrat totul. Adică de la corp fizic, de la celulă, corp fizic și energetic. Și a schimbat total vibrația, s-a închis câmpurile, uh, câmpul energetic e compact și e legat numai la ce face experiența. Vorbesc de aici, pe latera și la energiile originale care pleacă din sursă. Și aici e deja altă vibrație, numai. Și nu e rugăciune aici. E conștientizare, e eu sunt, adică eu sunt conștient de mine. Ceea ce sunt, mă văd, mă percep, mă simt, și e ca o conștiința asta este ca o încredere. Adică nu-ți mai poate nimeni, nu te mai poate păcăli într-un fel sau altul. Alegi tu să te duci undeva sau să faci. Asta nu înseamnă că nu privești ca observator tot ce fac ceilalți. Da, el la depărtare și e altă formă de conștientizare. Nu îi lași în plata lor, cum s-ar zice. Că de fapt e plată, ca aici, în momentul când faci rugăciuni, e plată. Da, da, foarte clar spus. Așa, lași în plata lor. Dar nu conștientizăm când rostim ce Da, spunem. da, Poate da. rugăciunea să devină un diapazon care acordează întreaga ființă? Da, dar pe vibrația lor, nu pe vibrația originală. Pe vibrația originală nu e rugăciune. Pe vibrația lor. Îi văd ca o vibrație a lor care le penetrează în corpul fizic totul și îl leagă la ei cum să curgă energia dintr-o parte în alta. O energie vine, una pleacă. E ca și cum e sursa lor de energie și le fură energie, le fură informație care din experiențele lor și le transmite informație joasă care fac experimente joase sau că ceea ce mai este o chestie, mai experimentează, le dă iluzia experimentării că creează ceva fastos, le dă drumul la capacitățile care au ei nevoie, entitățile, și creează sistemul lor, tot prin ei. Și forma asta științifică e tot ca o formă de relegare științific, tot ca o rugăciune. Cuvintele științifice, deci specifice, sunt legate la ei. Însăși diapazon. Asta este un sistem tehnologic al lor. E o tehnologie a lor care penetrează dintr-o parte în alta. Văd că curge energia dintr-o parte în alta prin sistem.
și îl pune energetic asupra corpului. Însăși corpul devine un diapazon, adică folosit de ei. Pătrunde Dar, în toată informația. mhm. Da, Dar cum arată sau sună starea de rezonanță pură? cuvinte nu. Să dau în cuvinte. Prea puțin spus. Este iubire, fericire, împlinire, echilibru, măreție, dar măreție, adevărata măreție. E ca o satisfacție, o împlinire în toate planurile. Și în integritate, integru. Toate astea într-o energie și mult mai multe. Este conștientizarea vibrației cheie ridicării nivelului energetic? Da, dar asta e prin conștientizare, prin experimentare multă. Și la un moment dat se dă declicul. Și pas cu pas mergi către asta. Nu se face instant. În Matrix nu se poate face instant. Dacă o faci instant, faci autocombustie. Arde tot. Dar arde totul nu cu flăcări. E ca și cum dispare corpul fizic. Să topește, să arde. Și nu numai corpul fizic, pe unde te duci, în jurul tău, nu rezonează cu frecvențele astea. Nimic. Și atunci tot sistemul aparaturii, ai tot, ca și cum se închide. Nu poate să reziste la vibrația asta. Dar atunci nu mai rămâi aici, pleci. Și plecând, fiecare se închide de la sine. De ce să distrug asta când pot pleca unde îmi doresc să fiu liberă și se închide de la sine tot. Nu, nu fac un război. Asta nu e specifică ființelor din sursa asta. E specifică al cuiva. Și atunci când vrei să termini ceva, devii conștient de tine și pleci și totul nu mai este manifestare, se închide. Ca și cum ai părăsit un loc. Când ai părăsit un loc, nu mai este. Este sursa o entitate sau o stare a existenței? Nu este entitate. Pentru noi care suntem, sursa din ea este totul. Nu pot să descrii într-un cuvânt. Nu se poate descrie. Fiindcă este, în primul rând, experimentare, viață, tot ce este manifestare. Este baterie, retransformă, deci are energie care se retransformă, se reface, deci așa,
te-ai reconecta și scoate din gât. Mhm. Este mult mai mult, nu pot să descrie. Pentru noi, care suntem parte din sursă, este tot. Cine sunt cei care ascultă cele mai multe rugăciuni pe pământ? În primul rând sunt carcasele. Carcasele sunt făcute pentru asta și tot timpul. E ca și te uiți la cineva care este programat, care la ora respectivă se duce, vorbim de noi care suntem, ne uităm la sistemul religios și ne uităm un om sau la o persoană, ca așa, nu pot să-i zic ființă că nu are lumină în interior, un om sau o persoană. Se duce dimineața își face rugăciunile de dimineață, de prânz, de seară, îl vezi tot timpul la biserică. Deci el e programat în, tot, în toate, nu vine cuvântul, ce se fac la biserică, uh, cum sunt toate programele astea care sunt, nu vine cuvânt, este un cuvânt al lor. Uh, Deci tot ceea ce face e programat pe sistemul respectiv. Este o De, pildă pentru altcineva? nu este o pildă. Este o pildă că spun ei. Pentru ființele umane este care nu sunt conștiente să-și pună întrebări, bă, ce bine face persoana respectivă să relege ființele, să le relege în sistemul ăsta, să fie baterii permanente. Există o legătură directă între inima celor care se roagă și sursa primordială, care nu necesită intermediari? Nu este nimic, fiindcă eu sunt parte din sursă și fac legătura direct, nici nu trebuie nici cuvânt, nici rugăciune, nici nimic, prin intenție. Pe când să te rogi la o entitate, îți trebuie anumite coduri să le modulezi. Și prin ce să fac? Prin rugăciune. Coduri să fie modulate și să se ducă energia în partea aia. Pe când în sursă, de a să zice eu sunt permanent. Că eu sunt. Și prin intenție. Numai prin intenție, conștient, faci legătura. Nu trebuie niciun cuvânt. În primul rând că la nivelul sufletului și la nivelul sursei și ce sunt ființe, eu văd culoare, energie, vibrație și sunet. Deci nu sunt cuvinte care te leagă de ea. Nu. Ești tu, prin intenție, care deschizi din nou, înmărești legătura cu ea. Atât. Aici nu trebuie cuvinte. Că îmi spun eu pentru mine să devin conștient în corpul fizic ceva anume, că eu sunt suflet, spirit, conștiință, o fac pentru corpul fizic să se recalibreze din nou ceea ce sunt eu ca ființă. Dar să te relezi să, des, să mergi în sursă sau nu o faci cu un anume cuvinte, cu nimic, prin intenție. Da, Poate rugăciunea să fie reprogramată ca un semnal clar, direct, fără distorsiuni? da. Dintr-o rugăciune
care o faci către o entitate, spui că eu sunt. S-a închis automat Mhm. portalul. Deci, instant s-a închis. Și dacă te Am- vezi ca ființă, a dispărut. Da, În ultimă esență, suntem toți creatorii propriei rugăciuni și al destinului ei. da, fiindcă suntem compleți. Experiență, energie, vibrație, culoare, informație. Suntem totul. Da, marea iluzie că experimentăm în sistemul ăsta care sunt energii, este deschisă cu o altă sursă. Și aici energia care credem noi că putem face asta este folosită pentru toate sistemele de altcineva, la cei care nu sunt conștienți. Așa e tot creație, că până la urmă creează și decrează tot. Fiind aici și fiind observator, nu, nu mă afectează ca în corpul fizic să-mi creez o anumită stare. Eu le văd și nu mai am, văd cum decurg energiile, cum se creează și se decrează, fiind observator și conștient, le spun cum spun o poveste. Da, Elena, te deconectezi la 3 la tot. 1, 2, 3. La 3 formezi o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informezi această sferă cu toate rezultatele din această sesiune, cu dragoste, cu bucurie și cu pace. 1, 2, 3. Și la 3 o expediezi această sferă către toți cei care își doresc conștientizare, să cunoască mai mult cine sunt, de unde vin și încotro țin drumul. 1, 2 și 3. da, s-a transformat în multe. Unele așteaptă să fie luate. Deci mult mai multe, fiindcă e pe sistemul rugăciunilor. Și unele bile de lumină stau suspendate și văd că sunt luate. Și s-au dus și către ființe, multe ființe umane, dar unele noi am creat mult mai multe ca să fie luate la momentul respectiv, în alte timpuri și în alte spații. Da, Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3. Ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2.
Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și unu, deschizi ochii complectrează cu o stare internă de calm și de vitalitate reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Cum te Da, simți? foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!